Ce avem noi aici? Mâncărică de fasole verde cu carne de curcan. Ia uitați. Am fiert un pic carnea mai devreme. Fasolica e foarte fragilă, n-a fost necesar să o fierb separat. Așa că așteptăm să fiarbă toate bine, să se formeze sosul cum trebuie. Am pus ceapă ardei gras, le-am amețit foarte puțin în puțin ulei. 2-3 căței de usturoi, tăiați și pisați întâi, pasați puțin și tăiați. Și le-am amețit, cum spuneam, foarte puțin. Apoi am pus o cutie de roșii tocate în sos tomat. Am pus zeama de la cărnița care am fiert-o. Cărnița, bineînțeles, am tăiat-o cuburi. Am pus piper, sare, foi de dafin, puțin mărar uscat. O să pun și puțin proaspăt la final. Și la final, tot la final, când opresc focul, dacă nu-mi place mie sosul cum este, eu fac un pic de făină cu apă sau amidon, ce aveți. Și că îmi place sosul să fie mai gros. O să pun și o linguriță de bulion. Și bulionul îngroașă puțin, dar vedem la final. Și mai dau o tușă de usturoi după ce opresc focul și 2-3 fire de mărar și pătrunjel. Și cam asta e totul. Să avem poftă. Ia către finalul am făcut rântașul, am pus și verdeața cu șic. Mă descurc cu o singură mânuță și din cauza asta nu v-am mai arătat celelalte operațiuni. Dar vă garantez că ce e aici e bun, bun, bun. Uitați, sosul consistent. Mie așa îmi place. Am mai pus 2-3 căței de usturoi. Așa. Și încercăm de sare. Exact ce trebuie. E ce trebuie. Vă invit la masă. Vă invit pe toți la masă, dragii mei. Haideți, dacă aveți întrebări, aștept comentarii și întrebări de la dumneavoastră. Bye, bye!